Bun venit, dragi prieteni! În acest videoclip vom păși împreună în energia anului 2026, un an al transformărilor profunde, al noilor începuturi și al clarității interioare. Fiecare zodie va primi un mesaj special, o direcție și o vibrație care să vă ghideze spre cele mai bune decizii. Așadar, relaxați-vă, respirați adânc și haideți să descoperim împreună ce vă rezervă Universul în 2026. 2026 veți avea horoscopul lunar pe canal pentru fiecare semn zodiacal și pe site, linkul în descriere. Aveți remedii practice pentru fiecare semn zodiacal bazat pe energiile planetare ale semnului zodiacal la pagina Remedii. În plus, veți avea și un videoclip cu numerologie, însemnătatea anului 2026 și în funcție de fiecare dintre voi, la nivel personal, ce puteți avea. Până atunci, haideți să vedem horoscopul pentru Săgetător 2026. Ceea ce aveți aici este harta voastră natală, ca tranzit, de fapt, din ianuarie. Deci, multitudinea de planete care se află în prima casă. Aveți pe Jupiter în casa a 7-a, Saturn în casa a 4-a, Rahu în casa a 3-a și Ketu în casa a 9-a. Acest horoscop este valabil nu numai pentru cei care aveți ascendent în Săgetător, care în sistemul vedic este de pe 16 decembrie până pe 14 ianuarie, ca semn zodiacal, dar și pentru cei care aveți luna în Săgetător. Aș fi preferat să fiți numai pe sistemul vedic. Cei care nu aveți hărțile, care nu știți exact despre ce este vorba, puteți să îmi trimiteți mesaj la produse pentru a avea hărțile voastre. Și nu uitați că cel mai important este luna și nakshatra lunii în care v-ați născut. Ei bine, aici pe lateral avem planetele lente în tranzit și anume Jupiter, care de fapt tranzitează în 12-13 luni într-un semn zodiacal, Saturn 2 ani și jumătate într-un semn zodiacal, ceea ce înseamnă că 2026 va rămâne în Pești până când se va schimba, deci până pe 3 iunie 2027, nodurile lunare își schimbă semnul zodiacal la fiecare 18 luni, iar aici aveți pe 25 noiembrie intră în Capricorn și Ketu, nodul sud, pe 25 noiembrie intră în Rac. Bineînțeles că în funcție de celelalte planete, poate unii dintre voi știu, poate unii nu știu, Marte tranzitează 45 de zile într-un semn zodiacal, dar variază datorită retrogradării între 60 și 180 de zile. Venus 23 sau 28 de zile, dar din nou variază și poate dispărea peste 40 de zile. Mercur 23-30 de zile, dar variază dacă e retrograd. Luna se mișcă cel mai rapid, 2 zile și 25, și soarele 30 de zile în fiecare semn zodiacal. Cu acestea fiind, să vedem ce ne arată pentru Săgetători. De ce am fost tentată să spun Scorpion? Poate pentru că în casa 12 aveți Scorpionul și cu siguranță acolo este o împlinire emoțională. Deci, Săgetătorii indică o creștere profesională, o trezire spirituală și fericire conjugală cu Jupiter în casa a 7-a. Mai ales cei care nu sunt căsătoriți, posibil să fiți ceruți în căsătorie sau să aibă loc o căsătorie anul acesta. Sau poate intenția. Dar cu siguranță
să știți că relația conjugală se va adânci. Pentru unii dintre voi, posibil să treceți printre provocări de probleme familiale, juridice, pentru că l-avem pe Saturn în casa 4, dar cu siguranță veți avea un succes pe termen lung în carieră. Se anunță o perioadă ideală pentru realizări intelectuale, curaj, fericire conjugală, educație superioară, precum și câștiguri financiare. Întotdeauna vor exista anumite întârzieri, dar dacă va exista o bună coordonare, încredere reciprocă și înțelegere între tine și partenerul tău, fie este partenerul prin căsătorie sau poate partener de afaceri, să știți că veți pune bazele unui viitor comun și un câștig în avere. Posibil în 2026 să călătoriți. Pentru unii dintre voi, posibil chiar în interes de serviciu, până pe 31 octombrie 2026, când este aspectul lui Jupiter. Abilitățile tale de comunicare și curajul îți vor susține cariera. Cu siguranță nu te vei da înapoi de la nicio sarcină, vei fi pasionat și dedicat îndeplinirii obiectivelor, dorințelor tale, vrei să fii perfect, deci perfecțiunea în sine, ceea ce înseamnă că îți aduce faimă. Dar, vedeți voi, în casa a 3 aveți Rahu. Posibil pentru unii dintre voi să vă influențeze să devii puțin egocentric și să-ți prioritizezi propriile dorințe mai presus de nevoile altcuiva. Aici trebuie să depui, de fapt, un efort conștient pentru a îmbrățișa umilința, pentru a-i servi pe ceilalți și a evita să devii prea ambițios. Dar în același timp trebuie să fii foarte atent la ceea ce comunici. Totul trebuie să fie corect, iar dacă este voie să o spuneți, ceea ce ar trebui să spuneți, să o spuneți. Ce nu este voie, mai bine tăceți. Pentru că asta face Rahu în casa a 3. Cu siguranță te vei bucura de o multiplicare a averii. Vor exista întârzieri, dar anul acesta e posibil să-ți plănuiești să cumperi sau să vinzi proprietăți. Afacerea va prospera, mai ales dacă ești avocat, judecător, constructor imobiliar sau industriaș care se ocupă cu fier sau oțel. Este semnificația lui Saturn, pentru că e față în față cu casa carierei. Chiar dacă acumularea averii ar putea încetini, să știți că până la urmă veți câștiga. În cazul în care te confrunți cu un litigiu, te poți aștepta la întârzieri până la finalizare, pentru că din nou Saturn aspectează problemele juridice pe tot parcursul anului. Este recomandabil să soliciți ajutor profesional de la un planificator financiar sau un consultant juridic pentru a-ți proteja câștigurile pe termen lung. Legătura dintre tine și partenerul tău de viață cu siguranță se va adânci. Intimitatea emoțională devenind fundamentul relației voastre. Să știți că întotdeauna când Jupiter trece în tranzit în casa a 7, aveți de-a face cu o căsătorie sau
o legătură armonioasă. Iar aici este acel practic religios, spiritualitate, un moment sacru, semnificativ. Aici este valoarea culturală a tradiției familiei. Posibil pentru unii dintre voi relația cu părinții sau familia poate prezenta neînțelegeri și dezacorduri, poate cu familia soțului, soției sau viitorului soț sau a soției. Pentru că aici aveți influența combinației dintre Saturn și Ketu. Problemele se vor atenua până la sfârșitul anului, când Ketu își schimbă semnul. Dar, în ciuda acestor provocări, arată că vei face un pas înainte pentru a-ți asuma responsabilitățile pentru bunăstarea familiei tale. Vei crește profesional, relația ta de familie va prospera, în ciuda unor perturbări ocazionale. S-ar putea să-ți schimbi locul de muncă, dar te îndrepți spre câștiguri pe termen lung și prosperitate. Este important să te concentrezi asupra sănătății tale în acest an pentru a evita orice afecțiuni majore. Tranzitul lui Jupiter către punctul său de exaltare aduce, de fapt, câștiguri bruște și îți va oferi un impuls financiar prin câștiguri și investiții sau moșteniri, pentru că aici Jupiter va merge în casa a 8-a și va fi o surpriză. Jupiter e pozitiv. Familia te va sprijini și vei putea crea mai multe active. Vei face conexiuni externe în ultimile 2 luni și îți vei îmbunătăți cunoștințele, ceea ce te va ajuta să excelezi în viitor. Cu toate acestea, aspectul lui Saturn în casa a 10-a a carierei tale arată că câștigurile și recompensele vor fi acordate doar după eforturi persistente și răbdare. Și voi aveți multă răbdare. Rahu te va ajuta să-ți urmărești obiectivele și mai ales cei care sunteți în Dasha Rahu, sunteți favorizați, pentru că aici veți lua decizii îndrăznețe. Dar trebuie să încerci să nu te grăbești, să iei nicio decizie, în special cele legate de carieră. Păstrează-ți răbdarea, fii disciplinat, folosește-ți puterile intuitive pentru a lua decizii importante și, bineînțeles, construiește rețele, alianțe puternice. Perioada dintre iunie și octombrie va atrage bogăție și va favoriza creșterea în carieră. Vei dobândi noi oportunități și roluri de conducere între noiembrie și decembrie. Însă ar putea exista unele dificultăți în luna mai din cauza conjuncțiilor planetare. Trebuie să vă asigurați stabilitatea financiară în 2026, să aveți răbdare, pentru că cu răbdare veți depăși provocările. Parteneriatele cu siguranță vor aduce beneficii și mai ales cu venitul soțului sau a soției, pentru că va crește acel venit. Unii dintre voi, deci, posibil să câștigați moștenirea familiei, cereri de despăgubire sau câștiguri prin intermediul unor asocieri în parteneriat, să zicem. Încercați să nu cheltuiți mulți bani în 2026, pentru că acel
supliment care vine pentru ceva pe o lungă durată. Poate chiar vă cumpărați un imobil, o casă, un apartament. Planifică-ți finanțele și cheltuielile cu atenție. Încearcă să-ți îmbunătățești abilitățile și să investești în extinderea afacerii tale, precum și în dezvoltarea cunoștințelor tale. Cu siguranță în 2026, cariera lui Jupiter, cariera voastră a Săgetătorului, cu influența lui Jupiter, va înflori. Stabilitate financiară care se va consolida între iunie și octombrie odată cu exaltarea lui Jupiter. Cu toate acestea s-ar putea să te confrunți cu întârzieri și cheltuieli bruște între martie și aprilie și chiar în decembrie. Deci încercați pe cât posibil să acumulați, fără să cheltuiți. Dacă ești singur sau necăsătorit, cu siguranță ți aduce un potențial iubit sau o cerere în căsătorie în timpul tranzitelor favorabile ale lui Venus și Rahu. Dar nu uitați că atunci când aveți de-a face cu un Mercur retrograd, atunci apar și foștii iubiți sau cineva care vrea să-ți facă probleme în relația existentă. Așa că trebuie să fii atent să nu dai voie certurilor banale în timpul perioadei dificile a lui Mercur retrograd. Rămâi fidel valorilor tale, îndeplinește-ți responsabilitățile și fii întotdeauna fidel partenerului cu afecțiune și înțelegere. La final, vă doresc din suflet anul 2026 să vă aducă liniște, împlinire și puterea de a transforma orice vis în realitate, să aveți parte de sănătate, oameni buni alături de voi, oportunități noi și curajul de a merge pe drumul vostru. Autentic. Ceea ce vă doresc din tot sufletul este ca acest an să fie plin de lumină, inspirație și momente care să vă bucure inima. La mulți ani și un 2026 minunat! Succes!